Salutare și bine ați venit pe canalul meu, dragi scorpioni! Această citire este pentru luna septembrie, pentru cei cu soarele, ascendentul sau luna în scorpion. Este o citire generală pentru dragoste, pentru carieră sau alte planuri care te pot interesa. Puteți să ascultați această citire și dacă sunteți interesați de o persoană din zodia scorpion. Da? Și avem prima parte a lunii, care mi-a picat faetonul. A doua jumătate a lunii septembrie mi-a picat cavalerul de cupe. Iar a treia jumătate a lunii septembrie mi-a picat 7 de baghete. Niște cărți destul de bune. Chiar destul de bune. Asta înseamnă că faetonul este o carte a curajului, a dobândirii independenței. Ți-ai asumat multe riscuri, manifestându-te uneori, poate prea cutezător sau aventuros. Poate însemna și începutul unei relații sau începutul unei cariere cu responsabilități foarte mari. Ok, vreau să clarific această carte, acest card. Da, mi-a picat regele de săbii. Asta mi-arată că este o responsabilitate foarte mare în care ți se cere să iei totuși niște decizii, ți se cere să folosești foarte mult mintea, deci să fii cât se poate de realist, așa, iar deci este ceva legat lângă faeton, înseamnă că se poate să fie și o propunere de a conduce ceva, de a fi un șef de echipă, de a fi un șef peste alți oameni, în care ți se cere să nu fii emoțional, să iei deciziile fără să fără să pui suflet, da? Așa, iar aici mi-a ieșit hierofantul, așa, sau cum îi zicem noi, marele preot, da? În cărțile de așa. Ne arată că suntem într-o perioadă în care evoluăm până la urmă și dăruim încredere celorlalți, nu renunțăm la idealuri și principii morale. Deci, până la urmă, ni se cere, da, fiind lângă regele de săbii, lângă ăsta, oricum, ți se spune așa, o să ai o funcție în care vei putea, ți se va cere să nu pui suflet, să fii mai mult cu mintea, dar asta nu înseamnă că vei da la o parte și nu trebuie să fii totuși moral, să fii corect, da? Ok. Avem aici un cavaler de cupe, care cavalerul de cupe înseamnă încep ceva nou, dar ceva nou care poate să însemne și ceva în conduita ta, în felul tău de a fi, adică ți vei revizui puțin poate felul tău de a fi și te gândești că ar fi bine să fii un pic mai... Da, asta ce trebuia. Da. Să nu te lași totuși în urma unei răni, unei dezamăgiri, da? Așa. Avem aici regina de cupe, care mie îmi spune că totuși trebuie să fii... Aici mi-arată o suferință din dragoste, o suferință din iubire, o suferință, totuși, este ceva care, o rană care poate să fie din trecut și care încă nu ți-ai vindecat sufletul pentru cineva care este în semn de apă. Mi se arată aici, iarăși, că o să primești în a treia parte a sfârșitul lunii septembrie niște vești, așa, iar aceste vești
Mi-a picat judecata și temperanța. Deci, până la urmă, judecata este... arată că, de fapt, te-ai vindecat. Te-ai vindecat de acele emoții și de acele răni pe care tu le-ai avut în trecut, știi? Încurcături, tânjești după o trăire intensă, după libertate, după eliberare. Zice, lasă în urmă totul, lasă în urmă totul și situația și dacă există și vreo persoană și deschide noi perspective, treci peste obstacole, dă-le la o parte, da? Și aici ți se cere echilibru, temperanța îți cere mult echilibru. O să primești niște vești, dar aceste vești nu te vor marca nici măcar nu te vor mișca, să zicem așa, poate să fie un telefon, poate să fie niște mesaje, da? Iar temperanța îmi arată că, de fapt, trebuie să fii cumpătat, să privești totul cu calm și detașare, da? Așa, să îți ai grijă la emoțiile tale, să procedezi simplu, cinstit și cu sensibilitate și așa vei putea să treci peste totul și să ajungi în echilibru, da? Oricum, este o vindecare în urma unor răni din trecutul tău. O să-ți dai seama că poate să apară cineva, o să apară vreo persoană din trecutul tău pe care nu o să te miște în niciun fel, da? Și acum vreau să văd sfatul îngerilor pentru tine. Curățare și detoxifiere. Cu multă iubire și cu respect îți cerem să-ți detoxifici corpul prețios și sensibil. La cererea ta te vom ajuta să dezvolți căi de afirmare a vieții pentru a face față stresului, pentru a reduce tristețea de a renunța la vechile căi. Lasă în seama noastră grijile și preocupările și simte grația minunată a corpului recent purificat. Deci, curățare și detoxifiere. Se poate să fi făcut unele abuzuri în a mânca carne, unele abuzuri în a consuma, probabil, a fuma mai mult, poate a bea ceva mai mult, care nu așa, iar îngerii te sfătuiesc să cureți și să detoxifici puțin organismul ca să poți să-ți faci, cum să zic, renunță, îți reduce și tristețea și renunți și la vechile căi, știi? Până la urmă îți purifici corpul, da? Ok, o zi bună și ne vedem și luna viitoare cu o nouă citire pentru luna octombrie. La revedere!